Salutare, oameni buni! Mișca Ursul aici. Azi gătim ceva serios. Paste carbonara. La cererea lui Darius. Fără smântână. Fără compromisuri. Doar adevăr. Rețeta e simplă, dar trebuie respect. Avem paste, ouă, guanciale sau panceta, dacă n-ai altceva, parmezan sau pecorino, piper mult. Ouăle se bat cu brânza rasă și piper. Asta e crema, nu smântâna. Prăjim guanciale până devine crocant. Dar nu ars, că nu suntem supărați pe el. Pastele merg în apă cu sare. Ca marea. Sau ca lacul ursului. Le mutăm peste guanciale. Stingem focul, foarte important. Și acum punem crema de ou. Amestecăm repede, să fie cremos, nu omletă. Uitați textura asta. Cremoasă, lucioasă, exact cum trebuie. Sărat, piperat, guanciale crocant. Asta e carbonara adevărată. Nota finală, la pastele lui Darius. 9,8 din 10 urși italieni. Scad 0,2 doar ca să mai am ce îmbunătăți data viitoare. Darius, sper că ești mulțumit. Dacă vrei și tu o rețetă de la Mișca Ursul, scrie în comentarii.